Pentru dumneavoastră în seara asta. Ia uite ce spune piesa asta special pentru dumneavoastră. Hai toată lumea sus! Și vă invităm la o horă! Șa! Sus la urmă! La pădii la oameni! Șa! Se pentru dumneavoastră în seara asta. De ce-i omul păcătos nu știe ce de folos? Un pacat bun la frigare, o galearcă de vindare și o mândruță o cheșică să ia foc în dăguriță. Hai ce-o crește cu haidul că nu părăsi pământul. Să bem, să ne veselim, că avem cu ce să plătim. Dacă bani nu termina, sus pe cai nu mă arunca. Și-o găsit noi vreun colac să împrumutăm un pitan. Viața-i viață, e ca și o oață, tragi de ea și zici că ține să rupe când ți-i mai bine. Ața poți o mai rost, măi, să lungești viața nu poți, de-o duci rău sau de-o duci bine, viața e doar una în lume. Hai sus! Să se aude Turleștiu! Fraților, să nu uitați, altă viață n-apucați. Nici în cer, nici pe pământ, nici bogat, nici amărât. Doar ursita poate știe ce ne-a părăsit în lume. Hai ce-o crește cu haiducul că nu părăsi pământul. Să bem, să ne veselim, că avem cu ce să plătim. Dacă bani nu termină, sus pe cai nu mă arunca. Și-o găsit noi un colac să împrumutăm un pitan. Viața-i viață, e ca și o ață, tragi de ea și zici că ține să rupe când ți-i mai bine. Ața poți o mai înnoți, mai să lungești viața nu poți, de-o duci rău sau de-o duci bine, viața e doar una în lume. Hai cu să te vezi, unde pot era, nimic nu te mai lăsa, mă! Viața-i viață, e ca și o oață, tragi de ea și zici că ține să rupe când ți-i mai bine. Ața poți o mai înnoți, măi, să lungești viața nu poți, de-o duci rău sau de-o duci bine, viața e doar una în lume. Viața-i viață, e ca și o oață, tragi de ea și zici că ține să rupe când ți-i mai bine. Ața poți o mai înnoți, măi, să lungești viața nu poți, de-o duci rău sau de-o duci bine, viața e doar una în lume. Bravo dansatorilor și nu plecați nicăieri, că încă la o sârbă ia auzi ce spune. Și acum, deci după aia veți cânta. Acum avem oaspeți dragi pe care așteptăm de mult. Vă rugăm o cărare aici, ia, să întâlnim oaspeții cu aplauze și voi vă pregătiți pentru noul cântec, da? Nu! Așa, vă rugăm, oaspeții dragi, întorceți-vă încolo și aplaudați. Ne vine domnul primar.